Salutare tuturor, astăzi ne jucăm Minecraft, dar nu ăla original, ăsta normal și m-au omorât reclamele. Ai, Penny, mutăm, lasă-mă cu Penny. Gata. Nu știu ce s-a întâmplat aici, dar s-a întâmplat ceva, s-a făcut uita mai strada. Bă, ce s-a întâmplat? What the frick? Ce? Olo, că a construit așa. Nici nu am construit, deci pe bune. Iau și o mașină să merg la mine acasă. Da, mașina, da, taie. Nu vreau și eu, bravo că ai picat. Bro, așa. Hai la mine acasă. Pe bune că era aici. Hai mă, mișcă-te, mișcă-te, mișcă-te. Dăm asta la parte. Ce s-a întâmplat? Hai să vă arăt ceva foarte tare. Aici. Uite. Deci ăsta e cel mai tare. Uitați. Și de vreau să dau în casa asta. Niște de-astea. Așa. Mi-a făcut gaură la vecine. Cauți oferte imbatabile. Puteți cumpăra milioane de produse la prețuri pe care nu le veți crede, de la modă și gadgeturi până la articole esențiale pentru casă și multe altele. Temu are tot ce ai nevoie și mai mult. Livrare rapidă. Reducerile exclusive și surprizele zilnice fac din fiecare călătorie de cumpărături un câștig. Descărcați Temu acum. Mamă, ce gaură a făcut. Mama e taci. Vrei să taci? Așa, taci din gură. Cam Temu și toate sunt scumpe. Așa mă face rău în stradă. Păi da. Tot noi dăm bani. Ui. Hai să vă mai arăt ce am eu. Așa. Uitați, astea sunt toate ale mele chestii. Nu știu de ce apă, dar n-am pus așa, nu m-am jucat mult. Nu a intrat una din curte, marș mă de aici. Dacă mă de. Oh no, ce-a făcut? Vrei să ieși afară? Uite, știi cum poți să ieși afară? Îți arăt eu. Acum. Poți evacua această casă, te rog eu. Crezi? Marș. Nu pot să cred. Bye bye. Așa. Acolo să rămâi. Acolo să rămâi. Vedeți, băi, fraților, ce simplu.
E. Când trebuie să blochezi un om pe Minecraft, așa îl blochezi imediat. Și căsuța mea cu 3 etaje de toate zile. Bă, ați intrat în teren la mine. Plecați mă de aici. Mamă, câți bani trebuie să fac tot asta. $5.268 de băți, ești nebun la cap. Da, foarte bani. Hai să punem altceva pe gard, să vedem ce se întâmplă. Nu mă. Mamă, uite ce explodat. Da. Uite. Ma. Ce-am făcut aici? Ma. Ia că mă idee să facem ceva. Ma. Mamă, ce explozii. Asta înseamnă petarde. Bă, da, se chiar este și niște petarde. Niște bune. Oh. Bum. Ui, papa. Ia, tu vrei să pleci? Acolo, nu. Acolo. Ma. Da, ce-a făcut? Hai să construim ceva. Puteți cumpăra milioane de produse la prețuri pe care nu le veți crede, de la modă și gadgeturi până la articole esențiale pentru casă și multe altele. Temu are tot ce ai nevoie și mai mult. Livrare rapidă, reducerile exclusive și surprizele zilnice fac din fiecare călătorie de cumpărături un câștig. Descărcați Temu acum atinând bannerul Temu. Cumpără ca un miliardar, cheltuiește ca un geniu. Te rog. Ce-am făcut? Nu. Hai să construim foarte tare. Fraților, și aplică suta. Da, băi, fraților, mai construim noi din astea pașiște, așa. Asta eliminează. Injectare, da. Mamă, ce-au făcut? Așa.
Hai să luăm și pe ceva. Un gărbuleț. Așa. Punem așa gard. Ca să vadă frumos căsuța. Punem de asta albastru pe aici, așa. Hai să luăm și noi ceva care de asta așa. Să le scoatem pe alea. Așa rămâne aici. Deci punem totul de asta. Nu, altceva. Și să luăm și să punem, nu găsesc ce. Uite, gunoi, col de gunoi. Cauți oferte imbatabile. Tați. Cu Temu puteți cumpăra milioane de produse. Așa. Așa, putem col de gunoi. Dăm la o parte aia și hai să mai luăm o caiană sau ceva mișto. Asta. Așa. Uci. Scoatem dacă nu-mi plăceau și continuăm să facem chestiuțe de-astea așa, cărare. O cărare să facem și noi. Foarte frumos. Așa. Gata, băi, fraților, hai să luăm și noi gard ceva.
ca să fie frumos. Sau nu aici să luăm gard de un verdui de ăsta, așa că e foarte frumos. Verzui ăsta. Așa și cam atât, dacă nu avem ce să facem mai mult. De atât. Și acum facem așa, stai că nu așa. Numai ce naiba. Oh, nu, ce am făcut, Doamne? Oh, nu. Asta. Ia că vreau să facem o gaură pe aici. Ce și noi ceva de lucru, că n-avem ce să facem. Ce-mi pe aici? Ceva. Da, știți care e întrebarea? Ce facem aici? Eu. Da, băi, fraților, sunt o grămadă de clame, nu știu, ne mănâncă ăștia banii, ne omoară. De fapt, nu ne mănâncă banii. Adică, într-adevăr, să zicem că ne și mănâncă banii. Așa că să face lumină pe aici. Asta luminează. Uitați ce lumină am făcut. Așa. Am o idee să ne facem o bază secretă. Deci asta o să fie noua noastră, mea bază secretă. Cauți oferte imbatabile. Taci, mamaie. Puteți cumpăra Taci. T-A-C-I. milioane de plus la... Sau ce? Gata, băi, fraților, ne nebunesc reclamele, ne omoară. Mănâncă ăștia banii că nu mai pot. Zici că fac nu știu câți bani. Da, băi, fraților, și cred că o să pun capăt acestui episod. Nu uitați să vă abonați, să dați pe butonul de like și pe butonul de subscribe. Și eu v-am pupat. O să facem următorul clip cu așa ceva, că nu o să construim baza secretă, cred că o să apară. Și v-am pupat. Pa, pa!